6 oameni și-au pierdut viața de la începutul anului după ce au fost spulberați pe trecerile de pietoni. Pentru a preveni accidentele rutiere, polițiștii au pornit pe urmele celor care nu cedează trecerea. Domnul șofer, ați avut un pieton pe trecere pietonală care încerca să traverseze carosabil. În mai puțin de o oră, aproximativ 10 șoferi au fost amendați. Conducătorii auto care au fost prinși pe picior greșit și-au recunoscut vina. Ați avut pieton pe trecere pietonală. Da, trebuie să cedați trecerea. De acord, am stat o minută, două, cât am stat eu acolo, m-am pornit înainte de timp. Eu consider că am cedat celor care traversau strada. Este bine că inspectorii avertizează și sancționează pe cei care încalcă. De acord, dacă am încalcat, o fi mai atent, eu ar da prioritate cetățenilor. Pietonii care traversează strada regulamentar menționează că le este frică, deoarece nu toți șoferii le cedează trecerea. La noi este o problemă mare, că noi toți suntem în căști, mă găsesc și eu, dar eu aș prefera cel puțin să scot o cască ca să aud dacă sunt mașini sau cel puțin să verific. Îmi este frică. Mai bine ar fi un semafor. Atunci când traversez, mă uit în ambele părți. De la începutul acestui an, pe teritoriul țării, polițiștii de patrulare au sancționat peste 11.000 de șoferi care nu au cedat trecere legală pietonilor. Totodată, șoferii care nu cedează trecerea pietonilor vor fi sancționați de la 900 până la 1.500 de lei și acestora le este aplicată și 4 puncte de penalizare. Potrivit Inspectoratului Național pentru Securitate Publică, de la începutul anului s-au produs aproape 260 de accidente rutiere cu implicarea pietonilor.